Salutare, dragii mei, și bine v-am regăsit la Taroscop. Dragii mei săgetători sau cu ascendent în săgetător. Uf, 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 haideți să vedem cum e posibil să fie perioada 15 iunie pe 2020, evident, pentru voi, dragii mei, și pentru asta haideți să vedem care sunt cărțile care au ieșit. Prima carte, pe primul rând, este 8-ul de cupe, urmat de The Waiting Game, de acest joc al așteptării, și încheiat cu Cartea Familiei. Pe al doilea rând avem 3-ul de bâte în poziție întoarsă, ferească Dumnezeu să luați voi vreo decizie, încheiat, Doamne, urmat de primul centru energetic, Muladhara Chakra, și o să discutăm, pentru că acolo știți foarte bine când apare această carte, există o problemuță, și încheiat cu această carte de sănătate șubredă. Pe rândul al treilea avem Cartea Stelei și îmi vin acum un milion de mesaje în cap, potoliți-vă, așteptați. Urmat de această prosperitate materială și spirituală și încheiat cu acest mesaj de îngrijorare. Am introdus elemente noi în citirea, în aceste citiri, care sunt de două ori pe lună. Vă fac o pauză că mă bruiază cu mesajele și nu mai au răbdare. Să aveți răbdare, că le zic imediat. Bun. Gata. Schimbările care sunt și anume două puncte, următoarele două puncte. Am introdus tarotul egiptean, cel pe care l-am primit cadou de la draga mea prietenă, o pup, nu știu dacă se uită, nu se uită că nu e în această zodie, dar în fine nu contează, eu o pup. Iar tarotul egiptean răspunde la întrebarea unde vă aflați voi pe linia vieții voastre, pe traseul vieții voastre, în ce punct vă aflați în această perioadă și iată-te, dragii mei, este cartea turnului. Sunteți într-un moment al vieții voastre în această perioadă în care ceva se schimbă, ceva se dărâmă, este o schimbare majoră, o intervenție divină, ceva vine și schimbă acolo niște chestii și discutăm imediat când vă bag în ședință. Ok, și al doilea element nou pe care l-am introdus sunt aceste cărți de simbolon, în acest oracol al lui simbolon, care vorbește despre lucruri ascunse în subconștient, despre ce anume vă oprește pe voi să trăiți viața pe care vă doriți să o trăiți. Și avem cele două cărți, Cartea Reginei și Moira. Și o să vedem noi despre ce este vorba acolo. Mergem mai departe și vedem energiile care guvernează această perioadă pentru voi. Este energia de struggle, de chin, de a vă chinui să faceți ceva, că nu-mi vine altă idee acum. Și această energie a vindecării, că ceva trebuie vindecat. Bun. Amorul ghebos vine cu următoarele cărți pentru voi pentru această perioadă. Release your ex, eliberează-te de fosta parteneră, fizic și energetic, evident. Și a doua carte de jucăușenie, că n-am să uit cuvântul ăsta în viața mea, care vă îndeamnă să fiți mai copilăroși, să scoateți acel copil interior la suprafață. Bun, și mergem mai departe să vedem care sunt restul de mesaje pentru această perioadă pentru voi. Și avem cartea răbdării, urmată de această comoară de pe insulă, că dacă aveți răbdare o să ajungeți și la ea, regele de roze, loving all there is, iubind tot ceea ce este, și două mesaje din partea îngerilor. Primul vine de la Celeste și al doilea pentru voi vine de la Leila. Tocmai a trecut un motor, o motocicletă. Și mie îmi plac motocicletele și se aude frumos. Gata, trecem la citire, dar m-a atras atenția. Bun, ce se arată pentru unii dintre voi? Așa cum v-am spus, sunteți în această perioadă în momentul de turn. În momentul în care lucrurile se dărâmă în viața voastră, ceva se dărâmă pentru că trebuie să se dărâme, pentru că nu vă mai servește în evoluția sufletului vostru, și atunci vine Universul și spune gata, ai învățat ce ai învățat, dacă n-ai învățat, e problema ta, o să te mai confrunți odată cu o situație asemănătoare, dar această situație în care își trebuie să treacă, să se schimbe și să vină altceva. Ce mai văd eu aici este că unii dintre voi, dragii mei, vă doriți să mergeți în căutarea sufletului vostru, să mergeți în căutarea împlinirii voastre sufletești, dar nu prea aveți curaj să faceți lucrul ăsta, că era să zic o tâmpenie și o să... Cine o să mă cenzureze? Oare chiar așa? Cine o să-mi taie ăștia emisiunea?
Da, nu aveți curajul să faceți acest lucru unii dintre voi pentru că aveți această carte de 3 de bâte în poziție întoarsă. Nu vreți voi să lăsați ceva cunoscut la spate. Vă e teamă să îmbrățișați ceva cu totul nou. Că această schimbare despre care vorbesc cere cumva să lăsați lucruri cunoscute în spate, dar cu totul în spate și să vă luați bucceluța și să mergeți pe un drum nou-nouț. E bine, se pare că, așa cum a spus unii dintre voi, dragii mei, preferați să vă învârtiți ca molia în jurul becului, ca acest nene în jurul clepsidrei și să mai așteptați. Poate pică, poate să repară, poate că nu știu ce. Mă rog, treaba voastră. Ideea este că este vorba despre niște frici care vă țin pe loc, plus acele două cărți din Simbolon, care spun în felul următor. Ok, hai să ajungem la ele, pentru că tot de frici vorbim. De frici se vorbește și în primul centru energetic, da, unde sunt niște blocaje, în ceea ce privește unii dintre voi, și primul centru energetic ține de acele emoții de frică. Frică de tot ce înseamnă supraviețuire, da? Frică de moarte, frica de a nu avea ce pune pe masă a doua zi, frica, nu știu, că vine și te atacă cineva, da? Tot ce înseamnă supraviețuire și temeri legate de supraviețuire apar ca blocaje, se manifestă ca blocaje pe primul centru energetic. Și această carte de Moira, așa cum se numește, ea spune felul următor, că aveți acolo băgat sub preș, în subconștientul vostru, o, cum să-i spunem, o încăpățânare de a nu accepta destinul, de a nu accepta ceea ce se întâmplă, de a nu accepta firul vieții, evenimentele care apar pe firul vieții. Vedeți cum rezonează chestia asta cu voi, pentru că sunt... Am impresia că sunt niște chestii care vin și se întâmplă în viața voastră și sunteți într-un moment în care firul vieții se zbuciumă cumva, da? Pentru că v-am spus, trebuie să se termine ceva și voi sunteți foarte rezistenți la această schimbare. Nu vreți să acceptați acest turn, nu vreți să acceptați această schimbare. Poate dacă este vorba despre o persoană care, mă rog, din familia voastră, să spunem, care are o problemă. Da, pentru că avem aceste trei cărți de sănătate șubre, de cartea familiei și mesajul de îngrijorare. Dacă veți primi o veste în această perioadă că nu știu cine din familia voastră are nu știu ce problemă, nu intrați în trepidații. Dacă este ca această persoană să aleagă să treacă dincolo, nu vă încăpățânați să vă bateți cu destinul, pentru că acea persoană, trebuie să înțelegeți, a ales de bunăvoie să facă această trecere. Și degeaba vă dați de cu capul de pereți și degeaba faceți niște chestii, pentru că nu puteți să treceți peste decizia acestei persoane. Asta este o variantă. A doua variantă este în felul următor și asta îmi tot spuneau ei în minte și eu spuneam să mă lase în pace că ajung și la partea asta. Pentru este și varianta ca să auziți despre suferința unei persoane, așa cum am spus, din familie și să nu treacă dincolo, să aleagă să nu treacă dincolo. Dar vi se spune clar prin această energie de vindecare care planează și prin această carte a stelei care vorbește de vindecare, să apară în această perioadă, cum să spunem, rezultatul, să apară vindecarea, să apară soluția pentru această boală pe care o are această persoană sau chiar această persoană să se vindece, da? Pentru că sunt susținute toate aceste chestii de cartea stelei și de energia vindecării. Deci, ori se vindecă această persoană, ori se vindecă de tot și trece în altă dimensiune, oricare ar fi situația, vi se spune clar că trebuie să scoateți din subconștient această rigiditate de a accepta firul vieții, de a accepta evenimentele care se întâmplă. Aici este una din problemele voastre. Și vei se mai spune foarte clar că ceea ce se întâmplă, da, prin această carte a răbdării și acest ceas divin, vi se spune că ceea ce se întâmplă, se întâmplă exact atunci când trebuie să se întâmple. Chiar și în momentul de turn în care vă aflați, se întâmplă acum, pentru că trebuie să se întâmple. Chiar și alte evenimente se întâmplă atunci când trebuie să se întâmple și puteți voi să stați și în cap că nu aveți ce să faceți. Nu vă cert. Poate am eu un ton mai ciudat așa, dar nu, pentru că vreau să vă fac să înțelegeți niște lucruri. Deci aveți de lucrat în această perioadă, da, pe aceste frici care au blocat cumva, într-o măsură sau alta, primul centru energetic care la urma urmei vă alimentează și pe voi cu energie.
este motorul nostru, ca să spunem așa, că primul centru împinge energia către ceilalți centri energetici și dacă acolo e blocat, vă dați seama ce este pe traseu. Bun. Ce mai avem în această perioadă pentru voi? Apare, da, legat de relații, vi se spune clar că trebuie unii dintre voi să plecați totuși dintr-un loc unde nu vă mai simțiți bine, da, să luați odată decizia asta de a merge în căutarea sufletului, pentru că se vede că vă doriți acest lucru și pentru asta trebuie să vă detașați de fostul fosta parteneră și să lăsați acest copil interior al vostru să iasă, să se joace, să se bucure din nou de viață. Ok, da, bine, hai să vorbim și de a doua carte din simbolon, care această regină, și vorbim iar de niște chestii pe care trebuie să le conștientizați. Cartea reginei spune în felul următor că unii dintre voi, dragii mei, trebuie să fiți atenți la stima de sine. Că unii dintre voi s-ar putea să nu mai aveți stima de sine foarte ridicată și să vă bazați pe alte persoane pentru a realiza anumite lucruri în viață. De genul, mă agăs de o anumită persoană care are o anumită funcție, care are o anumită putere de decizie, să spunem, chestii care lipsesc momentan la voi. Ei bine, cartea asta vă spune, nu uita că tu ai puterea în tine, nu uita că tu ești la rândul tău o regină sau un rege, nu mai da această titulatură altora și nu te mai agăța de puterea altora. Caută această putere în tine. Bun, deci caută puterea în tine, lasă copilul interior să iasă la suprafață, să se joace. Ți se mai spune că e bine să iubești tot ceea ce te înconjoară și să apreciezi tot ceea ce înconjoară și să te deschizi iubirii, da? În primul rând învățând să te iubești pe tine, pentru că, ce să vezi, se arată o persoană care vrea să vină în viața ta în această perioadă cu niște sentimente de pasiune, cu niște propuneri probabil de relație, dar sunt niște propuneri sincere, dar un trandafir roșu și un trandafir alb. Este vorba despre o dragoste sinceră, da, o ofertă de dragoste sinceră, dar care implică și chimie și pasiune acolo, așa că de tine depinde, dragul meu, draga mea, dacă accepți acest lucru, dacă lași ceva să se termine vechi în spate și accepți aceste lucruri noi. Da, pentru că aceste lucruri noi s-ar putea să fie exact ceea ce tu îți dorești și anume, metaforic vorbind, această comoară de pe insulă, doar de tine depinde, trebuie să treci această apă, aceste emoții ale tale și nu ale mele, trebuie să treci prin ele pentru a ajunge la această comoară pe care ți-o dorești, această împlinire a sufletului tău, unde văd că ai vrea să pleci cu acel 8 de cupe. Deci totul depinde de tine în această perioadă, să cureți acolo fricile și să în sfârșit să mai iei o decizie, să nu te mai învârți în jurul clepsidrei. Iar mesajele din partea îngerilor pentru această perioadă sunt două promoții, așa cum am spus. Primul vine de la Celeste și spune în felul următor că o schimbare pozitivă, fie în casă, fie la locul de muncă, se va produce în această perioadă, iar această schimbare va aduce o energie nouă în viața ta, o energie pozitivă, schimbare, turn, exact ce vă spuneam mai devreme, dar lăsați să se întâmple. Nu opuneți rezistență. Iar Leila vine și vă spune că în această perioadă este bine pentru unii dintre voi care trebuie să mai lucrați, da? Să petreceți timp singuri în natură și să meditați asupra dorințelor și intențiilor voastre și să rugați îngerii sau pe cine doriți voi să rugați să vă ajute să mențineți o atitudine pozitivă în ceea ce privește viața voastră și viitorul vostru și să nu vă mai încăpățânați să acceptați destinul. Dragii mei săgetători, iată, asta este citirea pentru voi perioada 1-15 iunie 2020. Aștept comenturile voastre, cum bine știți, în secțiunea de coment. Dacă vreți să stăm de vorbă și în particular, știți foarte bine unde să mă găsiți și cum să mă găsiți. Și până data viitoare, când ne revedem, regăsim și reauzim pe la Taroscop sau cu ocazia altei citiri, știți foarte bine că eu vă pup și vă iubesc!